Aș vrea să vă prezint în această emisiune două informații interesante. Să luăm prima dată o declarație a premierului Nicolae Ciucă, care spune că avem cel mai mare buget de investiții din ultimii 30 de ani. Și a doua informație este aceea că 137 de parlamentari de la PSD, PNL și UDMR pregătesc un proiect care spune că va fi liber la achiziții publice de lucrări fără licitație, atenție, până la 5 milioane de lei. Așadar, cine ia de la primărie, contractează de la primărie, o poate face în limita a 1 milion de euro, o sumă foarte mare, pentru că până acum pragul era stabilit undeva la 20 sau 30 de mii de euro. Despre acest lucru discutăm astăzi cu invitatul meu, președintele Asociației Patronilor și Meseriașilor Cluj, domnul Augustin Feneșan. Bună ziua, bine ați revenit! Cum vi se pare această informație, ca să comentăm la cald, cu creșterea pragului până la 1 milion de euro pentru achizițiile publice? Sigur, măsura vine într-un context în care și noi, ca mediul de afaceri, cerem de fiecare dată, de la cel mai înalt nivel, de la nivelul primului ministru, măsuri cât se poate de urgente pentru a băga în economie toate fondurile care le avem la dispoziție, pe toate bugetele, fie că este PNRR, fie că este buget național, fie că sunt fonduri structurale. Acum știm că este deja lansat acel program de dezvoltare locală, Angel Saligny, da, prin care se alocă comunităților locale diverse sume, care de regulă sunt sub acest prag, sub acest 1 milion de euro, respectiv 5 milioane de lei, care ar fi principalul beneficiar al acestei măsuri dacă se adoptă. Sigur, achiziții, pentru că acolo lucrările sunt de regulă sub aceste praguri. Bine, acum sigur că va exista această rezervă, uitându-ne spre achizițiile astea, dacă nu cumva vor fi alocate contracte cu dedicație pentru firmele de casă ale unor primării, pentru că în zona asta ne îndreptăm și cei care au criticat programul Anghel Saligny, asta spuneau, că am putea avea iarăși nu știu, deturnări de fonduri sau lucrări executate la supra preț și așa mai departe. Aici, sigur, intervine acest mare semn de întrebare, dar avem totuși instituții ale statului, sigur, nu cele post sau ex după finalizare, ci înainte sau în perioada de contractare, care vor trebui să vegheze ca aceste adjudecări de lucrări sau, mă rog, de contracte să fie făcute cu respectarea legii. Sigur, licitația este menită în primul rând să reducă costurile, adică se preconizează că acolo unde sunt mai mulți ofertanți, prin competiția dintre ei să fie realizată o lucrare sau o investiție sau, mă rog, o derularea unui contract în condiția mai avantajoasă economică. Acum, fiind vorba de achiziții directe, și aici se pot face mai multe. Deci trebuie să, va trebui să existe niște elemente de publicitate ale proiectelor respective de investiții și se pot înscrie mai multe firme și, deci, practic, o licitație, cu siguranță un gen de licitație vor avea loc și pentru aceste lucrări, dar nu mai este obligația, pentru că până acum era obligația să parcurgi pașii unei achiziții competitive, așa numită competitivă. Deci acum, scurt-circuitându-se un pic termenele, s-ar putea să se întâmple ceea ce spuneam la începutul emisiunii, să ajungă cât mai repede banii în economie. Am văzut că sunt preocupări sau se dă curs pentru prima dată la ajustarea contractelor în derulare, pentru că au avut evoluții spectaculoase costurile materiilor prime. Așa e, pe piața construcțiilor. Deci piața construcției era blocată, pentru că de regulă funcționează un articol foarte dur în toate contractele de achiziții publice, că prețul nu poate fi ajustat pe perioada derulării contractului. Ori foarte multe materiale au, dacă e vorba de impact de 1-2-3%, este o discuție, că nu mai poți ajusta prețul pe total și atunci executantul lucrărilor respective se descurcă, în sensul că fie cedă din adaosul lui profitul firmei sau reduce alte cheltuieli și face lucrarea, dar aici costurile sunt prea flagrante ca foarte multe lucrări publice, de altfel, și cu sume foarte mari să fie planeze asupra lor riscul de a fi blocate. Deci, una peste alta, se rezolvă practic două probleme, și cea cu costurile pentru programele încheiate anterior
Și sigur, tot ce se va încheia în continuare va fi în prețuri actuale, că altfel nu merge niciun ofertant să îți propună. Revenind, conform g4media.ro, acest proiect care spune că fără licitație pentru sume de 5 milioane de lei, are și câteva prevederi interesante. Una dintre ele este aceea că Curtea de Conturi va fi scoasă din procesul de constatare a contravențiilor și aplicarea de sancțiuni. Așadar, nu mai intervine... Pe Curtea de Conturi nu are ce verifica, pentru că ea verifică după documentele, după ce s-au recepționat, de exemplu, o lucrare sau... Curtea de Conturi verifică anual instituțiile bugetare, până la etapa respectivă verifică execuția bugetară a unui contract. Ori, în condițiile respective, Curtea de Conturi oricum va verifica, că are obligația să facă acest lucru, doar că va verifica corespondența între contract și execuția efectivă a contractului respectiv, care este același lucru ca și până acum, doar că până acum contractul se făcea în niște condiții oarecum mai controlate și mai cenzurate. Dar oricum nu intervenea Curtea de Conturi nici în etapa de contractare, ci doar în etapa de execuție sau la finalul fiecărei lucrări. Alte detalii, achiziția directă de bunuri și servicii se poate face dacă valoarea estimată a achiziției fără TVA este mai mică de 500.000 de lei, adică față de 135.000 în actuala lege, și aici ne referim la cei 5 milioane de lei. Achiziția directă de lucrări se poate face dacă valoarea estimată a achiziției fără TVA este mai mică de 5 milioane de lei. Și proiectul mai prevede, spun cei de la G4 Media, că autoritățile contractante sunt obligate să consulte minim 3 operatori pentru achizițiile directe de peste 130.000 de lei și la bunuri și 500.000 de lei la lucrări. Dacă în urma consultării autoritatea respectivă, primărie, minister, primește doar o ofertă valabilă, achiziția poate fi realizată. Da, exact ceea ce spuneam înainte. Da, da. Niște elemente de publicitate a investițiilor oricum trebuie făcute. Sigur, până în 135.000 bunuri, respectiv 500.000 lucrări, sunt care se pot face pe achiziție directă. Practic, nici nu există o achiziție, ci faci contractul direct pentru o lucrare, primești factura, documentul de achiziție în sine este factura sau bonul. Mă rog, dacă valorile sunt mici, aici nu mai e cazul să distăm clar de facturi. Deci până la 135.000 bunuri, respectiv 500.000 lucrări. Iar peste, obligatoriu, se parcurge această etapă de cerere de ofertă, trimis la cel puțin 3 potențiali ofertanți, deci care au obiectul de activitate, cel pentru care face obiectul lucrării sau serviciului solicitat, și sigur, poți să primești oferte, poți să nu primești. Deci dacă legea îi dă voie din prima etapă a acestei proceduri să contracteze, chiar dacă este doar un singur ofertant. Da, va fi mai simplu, pentru că se va evita licitația și eventual contestarea licitației care se practică la noi la scară largă. Și ne întoarcem la ce a spus premierul Ciucă, și anume că avem cel mai mare buget de investiții din ultimii 30 de ani, adică 88 de miliarde de lei. Probabil că această măsură sau acest proiect de care am pomenit va accelera puțin investițiile, pentru că nu ar fi aceste licitații. Și suspiciunile poate o să le amplifice puțin, nu asta ar fi problema, dar problema este de obicei la noi, la români, că avem bani și fonduri europene. Uite, acum avem și prin programul ăsta de redresare și reziliență bani. Întrebarea este dacă putem să implementăm rapid aceste proiecte de investiții, pentru că aici suntem... Marea problemă este capacitatea de a gestiona aceste sume. Noi totdeauna am avut bani foarte mulți, pentru că cel puțin după aderarea la Uniunea Europeană în 2007 avem prin fondurile structurale niște sume destul de mari. Ori de fiecare dată ne-am dovedit incapabil de a le absorbi, în sensul că a implementa sau a cheltui acești bani, și la fiecare sfârșit de perioadă programatică, care e de 7 ani la nivelul Uniunii Europene, trebuia să facem tot felul de artificii, să considerăm cheltuieli din fonduri europene
niște cheltuieli care le făcusem deja din bugetul de stat, doar că le-am trecut acolo. Practic, ne-am furat căciula, cum se spune, adică noi în loc să le lăsăm cele cheltuite din bugetul propriu, pentru că le-am avut, cât or fi fost ele, mari, mici, sumele implicate, și pe lângă să atragem toate sumele, exact cum facem acum. Deci noi astăzi, după 6 ani, după 8 ani și 3 luni aca, în exercițiul 2020-2027, pentru că regula este că se pot contracta lucrările în cei 7 ani și mai există un N plus 3 ani de implementare, dar din cei 3 au trecut deja un an, 2021 și iacă 3 luni din 2022 și suntem la 58% grade de absorție a fondurilor. Lucru care demonstrează clar incapacitatea statului de a gestiona aceste sume și de a gestiona acest program de investiții de care spune primul ministru, care e adevărat, sumele sunt extraordinar de mari, dar ia că și la PNRR, care a rămas practic în cârca tot a Ministerului Fondurilor Europene, fără ca acolo să se schimbe niște structuri. Deci aceleași structuri ale ministerului primesc încă 30 de miliarde de euro pe care trebuie să le gestioneze într-un interval mult mai scurt. Aici avem un interval până în 2026. Ce este de făcut? Ce face Consiliul? Ce sugestii oferă guvernului? Pentru că problema asta este spinoasă și foarte veche și chiar avem nevoie de implementarea proiectelor. Avem și noi cerem de fiecare dată și avem, într-adevăr, avem foarte multe. Am specificat de fiecare dată când mă duc la o emisiune publică sau am ocazia, colaborăm foarte bine și venim cu niște situații foarte pragmatice, foarte din piață, de acolo de jos, la firul ierbii, cam cum vedem noi lucrurile să se respecte toate reglementările, pentru că fiecare își au seturi de reguli de respectat, dar să parcurgem mai ușor lucrurile. Se pare că la nivelul statului este o inerție foarte mare. Vedeți, săptămânile trecute, de exemplu, am discutat de acel program de digitalizare care este atât de necesar firmelor din România. S-a discutat prin consultare publică despre niște termene și că, ziceam, era prevăzut, de exemplu, depunerea proiectelor se facă în 30 de zile de către solicitanți, iar autoritatea contractantă să evalueze proiectele în 60 de zile. Noi am zis, e foarte mult, adică dacă firmele pot să, pentru evaluare, nu s-a tras nicio concluzie, doar ce credeți că a fost, care a fost decizia finală? Evaluarea proiectului se face în 120 de zile. Incredibil. Adică ei își propun să evalueze 3 proiecte, tot compartimentul ăla de la autoritatea de management respectivă, să evalueze în medie 3 proiecte pe zi. Este impardonabil. Deci este, nu știu, chit că salariile s-au ajustat corespunzător în mediul public. Deci nu se mai poate spune că n-au salarii, n-au condițiile corespunzătoare. Toate instituțiile au acces acum la tot ce trebuie, dar cu măsura nu știu care. Nu că nu vrem să dăm la 1000 de firme. Dacă se poate la 300, cum să gestionăm? Deci o repulsie din asta de a face ce trebuie pentru țară. Nu știu, nu sunt destui potențiali angajați în autoritățile astea publice care să se angajeze la lucru. Toată lumea fuge, lasă pe mâine, lasă pe săptămâna viitoare, lasă pe... Poate că este o prostă distribuție a resurselor umane, nu? Adică... Nu sunt indicatori de performanță, da. Este clar. Tot sistemul bugetar nu are indicatori de performanță, nu se poate. Iată, reducând la absurd, așa, adică când zici, nu, că termenul e lung sau e scurt. Nu! Când spunea președintele Consiliului Județean Bihor, domnul Bolojan, la un moment dat, cât este de simplu de analizat performanța unui salariat. Păi dacă are 1000 de solicitări de certificate de urbanism, compartimentul respectiv de la un Consiliu Județean sau Primărie, și am 10 salariați, este clar că am 10 productivitate, este 10 documente respective de prelucrat într-o lună. E mult sau e puțin? Și foarte simplu, redus până jos. Exact. Am constatat că 3 zile, 3 proiecte fac pe zi evaluare, o armată de evaluatori. Păi cum? Deci nu e regulă. Ori, nu există indicatori de performanță
Și mâine este o zi și luna viitoare este o lună și până la anul viitor și mai am până la pensie și uite așa. Dar nu se mai poate, nu se mai poate. Deci o tergiversare. Vedeți, te duci la o comună să ceri, nu știu, prelungirea unei autorizații de construcție. Sigur, legiuitorul pune generic sau la emiterea unui certificat... Un maxim de 30 de zile. De 30 de zile sau un aviz. Aviz exact. De la, nu știu ce, de electrică. Asta nu e obligatorie. Dar nu înseamnă că dacă... personalul din compartimentul respectiv are posibilitatea să nu le emită în 2 zile, în 3 zile. Exact. Deci totul se duce la maximum. Eu m-am dus pe prelungire de autorizație de construcție și nu ne ferim la Gilău și mi-a spus ăla, a, cât e astăzi? 27. O să veniți în 26 luna viitoare. Dar domnule, n-ai nimic, nicio treabă, stăteai în curte, mai așteptat acolo că n-aveai nicio cină. Nu, nu. Și nu mi-a dat o decât. S-ar crea un precedent periculos. Probabil, deci, probabil. Deci toată lumea ar aștepta să meargă autorizațiile în 3-4 zile, ceea ce... Da, dar vedeți, dacă la autorizație, că eu am mai dat exemplu acesta, să cer, nu știu, 7-8-10 avize și fiecare te ține acele maximale 30 de zile, am amânat investiția aia cu jumătate de an. Păi este foarte important dacă eu dau de lucru unui om astăzi și îi dau salariul și are ce mânca familia respectivă, sau să-i dau peste o jumătate de an. 100%. Deci, este un circuit... O mod de abordare, pentru că nu sunt indicatori de performanță, clar. Și nu există niște proceduri mult mai simple, da, și clare, nu? Pentru că un dosar, dacă îl urmărești pe traseu în primărie, o să vezi că merge la același funcționar, ajunge de vreo 2 sau 3 ori. Da, când faci indicatori de performanță, pui toate elementele în calcul. Intrările, tot și iese produsul finit sau serviciu sau ce vrei. Și atunci imediat se văd exact pașii. Nu vrem, nu, pe nicio etapă din procesul ăsta administrativ. Uitați-vă acum, lucrăm intens la digitalizare, să fac niște investiții noi. Nimeni nu discută de reduceri. Dimpotrivă, am văzut chiar astăzi o creștere exorbitantă a numărului de bugetari. În 2 luni de zile, undeva cu 300.000 sau cu 30.000. Deci, ce cifre enorme. Păi, facem digitalizare ca să mai angajăm oameni. Facem ca să, nu? Dispar toate ghișeele, că nu mai depunem la ghișeele. Păi, oamenii aia ce fac? Îi ținem tot acolo cu aceleași salarii, cu aceleași beneficii, pentru că n-am rezolvat nimic. Păi, poate fac integrame unii dintre ei, pentru că... Acum va fi destul de interesant, pentru că noi, în cadrul unor mecanisme internaționale, avem niște angajamente și se pare că a depășit datoria publică 50% din PIB și atunci este obligatoriu ca guvernul să prezinte, nu știu, într-un termen destul de scurt, un plan de măsuri prin care înseamnă plafonarea salariilor în sistemul bugetar, plafonarea altor beneficii și de ce nu chiar reduceri. Pentru că 2 luni consecutive am depășit 50,6% respectiv 50,2% din PIB. Și atunci că vom vedea așa ceva? Bine, plafonarea am putea să o vedem pentru o perioadă mai scurtă, dar disponibilizări în sectorul public? Păi... Concluzia că ultimele luni s-a angajat masiv, nu știu unde este marea nevoie de... Sunt sectoare care sunt descoperite, nu neg, dar sunt unde activitățile s-au digitalizat, s-au digitalizat și, da. Sau vă dau un exemplu, la agențiile de șomaj. Uh-huh. Nu mai au fonduri, nici pentru partea de șomeri, nici pentru sprijin pe așa cunoscută lege 76, adică dacă angajezi tineri până în 21 de ani sau peste în prag de pensie, îți dădea firmei un ajutor, nu mai au niciun ban pentru calificare profesională, nu mai au niciun ban pentru ucenicie și atunci ce face acea agenție? Ce mai numără? Ia că când e vorba să dea ajutorul de șomajul tehnic, îl reduce și ăla la 7 zile în loc de 30 și după ce s-a terminat starea de urgență, cum zic ei, sau de alertă și nu mai au nici șomaj tehnic, ce mai au? Ei rămân în aceeași formă. Deci, în concluzie, bani ar fi, cum zice și premierul Ciucă, la nivelul record, nu? Pentru investiții, mai rămâne și ca aparatul ăsta birocratic să dea drumul la dosare și să meargă implementarea mai rapid. Nevoia în economie este o foame extraordinară în economie de investiții pe toate planurile. În materie energetică, am discutat cred că și acum ultima dată când ne-am văzut de poate mai bine de o lună, pe, nu știu, programul electric up, vă dau un exemplu. Cât de necesar ar fi producția de energie electrică la un număr de firme care au aplicat și... Am trecut o lună, sunt evaluate toate, sunt parcurse, toate contestațiile, tot programul este gata.
a zis, cei de la STS nu ne fac program, platforma informatică să putem introduce să facem contracte. Ia ca de o lună, aceeași chestie. Noi suntem o țară fără IT-iști și nu ne pricepem. Da, platforma aia există, IMM-ric overall există, doar că trebuie adaptată la acest tip, care să adapteze un model de contract care îl încarcă, îl trimite aplicantului și aplicantul semnează, îl trimite înapoi, o chestie, un IT-ist îl face în câteva ore. A trecut o lună de zile și încă n-au programul să dea lucru care trebuia terminat anul trecut în februarie. Deci a trecut încă un an întreg fără ca firmele și economia românească să beneficieze de acei bani care stau undeva într-un sertar nefolosiți în condițiile în care firmele crapă pentru energie și populație și mai departe. Da, așa este. Poate că de la următoarea întâlnire o să... Să putem mai vesel și mai optimiști. A fost făcută platforma și că am depășit momentul contractării electricului capului. Numărul de dosare depuse. Da. Și să mai vedem ce vrea să facă Ministerul Antreprenoriatului și Turismului, care se cam umple de glorie. Din nou am văzut niște imagini cu prezentarea la Târgul de Turism din Statele Unite de o penibilitate crasă. Am fost personal la Târgul Expoziția Mondială din Dubai, care a fost expoziție mondială. În care deci aici au avut o perdea, ca să explicăm despre ce e vorba. Statul român a avut o perdea neagră. Un stand al statului român în care de fapt stand, a costat într-o perdea neagră pe care erau niște prinse cu ace cu gămălie, cred. Da, câteva fotografii listate în listate A4. Da. Nici la expoziția mondială din Dubai n-a fost mare lucru. Au fost trei feluri de apă minerală. Atât am avut noi la toată expoziția mondială din, nu le dăm numele ca să nu le facem reclamă, și foarte mulți vizitatori care au intrat acolo, au intrat pentru că era singurul loc în Dubai unde apa de minerală era de gratis. Deci noi dădeam apă minerală de gratis și aia a fost marea prezentare a României la expoziția mondială care se face odată la 6, 7, 5 ani. Sper că măcar că erau mărgi românești de apă minerală, că la apa asta stă da, bine. Erau... măcar vin pe să beau apă. Da, erau trei mărgi de apă românești, da. Deci ziceam de modul în care se mișcă... în care ne vindem imaginea în care reacționăm la oportunități. Făcea cineva o glumă. Ministrul turismului din România nu vorbește nicio limbă străină și nu călătorește cu avionul. Excelent. Deci, da. Asta cred omul că, providențial. Cred că omul potrivit la locul potrivit. Găsit, da. Ei, noi i-am cerut, de exemplu, și Ministerului Antreprenoriatului și Turismului să dea odată drumul, că iară suntem după luni de zile de intrare în program, la acele programe specifice ale care se derulau prin minister, n-are buget decât pentru 20-25% din ele. Programul de guvernare este rotund, închegat, destul de ok. Noi am cerut să dea drumul la toate acele linii de finanțare, să mai vină și pe linia asta, deci din bugetul național, cu niște sume. Dar, din nou, se mișcă foarte, foarte, foarte încet. Mulțumesc pentru informații, sperăm că ceva se va schimba și mai ales că dumneavoastră sunteți foarte activ la Consiliul Național al Întreprinderilor Private Mici și Mijlocii și că feedback-ul va fi de așa natură încât să nu mai tot rămână banii ăștia la sertar, să intre în economie. Mulțumesc foarte mult! Cu multă plăcere, oricând!